Da, deci azi să ne jucăm Roblox, Brookhaven sau vedem noi un hobby. Ne jucăm noi, nu știu. Asta e Patrick. Dar cu cine vorbești? Am uitat să vă spun, dați un like și subscribe. Și o să-l tai. Gata. Deci, ce vreți? Ne jucăm pe asta, că am și chestii. Nu, hai că ne jucăm pe ăla, n-avem ce să facem. Aici avem un prieten. Cum te cheamă? Pe mine mă cheamă Lucas. Bun. Pe mine știți deja că nu mi se spune în... Uite la deci cam am ieșit. Că m-a sunat fratele meu. Avem Roblox 504. Gata. Deci, acum o să începem. Pe ce vreți să ne jucăm? Pe Stila Bredo. Hai să vedem dacă acum merge serverele de la Brookhaven. Că vreau să... Că uite, ne-am creat. Nu merg. Voi nu mai faceți. Da, deși încă... Ești greu, bebe. Da. Deci, din păcate nu merge. Ce să ne jucăm? Nu, că e mult pentru Surf. Vreau să ne jucăm surf. Hai că ne jucăm ăsta, surf hobby. Surf hobby. Deci e un hobby. Dar nu mai vine. Și mâine o să postăm un Nou video. Da, cred că ne jucăm Brookhaven, The Drells și astea. Astea ne vom juca. Da, și după asta mai pot să facem două. Da, mă, dar nu fac așa repede. Suc de porc. Așa trebuie asta, nu facem. Sau facem așa să fie de toturile gata. Da. Nu bine facem așa. Facem așa, după Încă asta nu s-a facem. încărcat, dar eu deja am început.
ulei. Nu stai cadou. Știu. Stai că avem mai pe aici ulei. Merge un pic greu că nu sunt la mine blochează. Nu știu de ce se blochează. Stai de gata. Da. Gata, merge. Ai fost așa că nu suntem la noi acasă. Da. Se mai blochează, n-am ce să fac. Scuzați-ne dacă ca și cum am tăiat în video. Trebuie să oprim încă, da. Aici e un pic de gălăgie și trebuie să le spunem să nu mai facă gălăgie și astea și asta le-am spus. Deci avem 17% din obi, nouă se aducă, o zonă, că nu e așa lung, nu prea stăm de mult timp. Și din păcate suntem nou la video pe YouTube. Acum pot să zbor, Dragos. Da. Hai, bă! Domnilor și domnilor, putem să zburăm. Deci n-am dat niciun Robux. Dacă vreți să căutați Surf Obi, că vi-l dă. Vi-l dă direct. Abonați-vă la canal. Da. V-am mai spus odată. Dar vă mai spune de multe ori că ca să nu uitați. Ca să nu uitați, da. V-am spus așa de... Eu știu că vă zăpăcim, dar acum scuzați-ne. Scuzați-ne. Nu filmăm de mult timp. Chiar acum suntem început. De câteva zile filmez, deci... Deci suntem nou pe ăștia și de-aia Pe YouTube, da. Da, suntem nou pe YouTube. După să vă De-aia vă zicem să vă obișnuiți. abonați la noi. A intrat Patrick, aia e. A intrat vărul lui Mati și al lui A intrat vărul nostru. A intrat vărul nostru pe noi. Vreau să terminăm stați. O să tăiam din videoclip, o să revenim la sute, da? O să revenim. Bun, deci am revenit de la 78. Vom porni din nou filmarea, nu știu, doar ceva, el nu se publicează. Am gândit să facem mai mult Da, pentru că nu prea ne la să încărcăm așa mult. cât de mult. Da, deci aici o să încheie videoclipul. Cam, dacă vreți să vedeți cum arătăm. Este Dragoș și ăsta sunt eu.